Focul dragostei din tâi. Poezie de Vasile Militaru. Jos în iazul de la moară cu răchite ca de ceară, doi moșnegi cu neaua în plete taie mlajă. Moșnegară, om bătrân, a cărui vorbă nu prea are căpătâi, spune cum l-a prins pe dânsul focul dragostei din tâi. Îmi dăduse mustăcioara. Nu știam pe atunci ce-i dorul și îmi plăcea să fac adesea prin păduri pe vânătorul. Într-o dimineață lină, dam spre codrii de jugaștri și mi-și măranda în cale. Înaltă, blondă, ochi albaștri. Îndemna cu nuielușă spre pășune doi viței cu ochi umezi și cu părul galben, tot ca părul ei. Era strânsă într-o catrință cu chenare numai în fluturi. Gura roșie ca macul, parcă tot cerea săruturi. Iar a sânilor căpșună pârguită, cum să zic, parcă sta să spargă pânza piepților de borancic. Nu vedeam întâia oară cu viței ei pe lungi, nu văzusem niciodată, însă, mândră ca atunci. Ce fel mă priviră, nu știu. Ochii dracului de fată, dar simți că au întrâns și un ceva care mă îmbată. Și am rămas așa cu ochii piruniți pe urma ei, până s-a pierdut din codrii din suhat cu hăiviței. Două luni întregulițe am oftat de jale pe cărarea dinspre codru, încercând să ies în cale, fiindcă niciodată vere, nici măcar așa în șagă nu i-am spus că ea e fata cea din tâi care mi-e dragă. Într-o dimineață lină, cu vânatul prin pădure, când o văd cu o cofă în mână, pare mi se după mure, și cum străbătea pădurea printr-o rariște de tei, dau tufișul la o parte și ies blând în calea ei. Știu că ne-am luat de mână, dar tăcurăm, nu știu cât, nu puteam grăi o vorbă, parcă aveam un nod în gât. Și târziu, în faptul serii, pe cărările pădurii, i-am spus dorul petăcute, sărutându-i macul gurii. Parcă văd și acum pe lutul cărăruiei plutitoare cum lucea în fața noastră galben mari, căzuți din soare. Parcă simt și astăzi vere cum îi strâng cu dor mijlocul și cum gura-i mă sărută mai cu foc de cum e focul. Cu privirea în gol pierdută, mut rămâne moșnegară, gol în care amintirea doar te face să rămâi. Și cum ține în mâna stângă o răchită ca de ceară, parcă arde o lumânare pentru dragostea din tâi.